pe traseu. Până când Ana se pregătește de start cu cea mai mare mașină, îi anunț pe piloții ATV să se prezinte la start. Pauza s-a încheiat. Eu cred că n-am înțeles bine, e o femeie la volan. Dar Răzvan, iar în dreapta este Costel Cășuneanu. Bravo, Ana, foarte bine trecută groapa, deși ai încăput cu greu. Hai să vedem cum facem înclinația laterală. S-ar putea să n-aibă probleme, pentru că roțile sunt suficient de mari, iată, să o salveze. Cu ce vorbim aici, Dani? N-am nicio problemă. Nici măcar nu cred că ar fi cu ambele roți din dreapta groapa. Ce mastodon? Cum cere o mașină de asta la showroom? Nu știu, Răzvane, n-aș vrea să mă întâlnesc la semafor cu Ana, ea cu mastodontul și eu cu mașinuța mea. Dacă mă uit bine, un tică un cape lejer sub mașina asta. Da, Răzvan. Dar n-ai să crezi, uite, are probleme la zonele urcate de alții foarte ușor. Mașina este foarte lungă și foarte lată, evident, ele sunt unghiurile. Atunci când are de abordat o urcare abruptă, o să vedem și aici la coborârea în cap, s-ar putea să aibă o mică problemă. În plus, are probleme la unghiurile strânse, pentru că, evident, mașina e foarte mare, ia curbele mult mai greu. Din păcate, a dat jos un jalon și asta îi aduce scoaterea din manșă. Mai are o singură manșă să se desfășoară. Tara Ion e pe circuitul de moto, e unul din cei mai rapizi astăzi și în pădure este practic cel mai curajos dintre noi. Hai să-l vedem cum face muștenii cu cauciucuri, urcarea pe Dacie cu săritură, dar din păcate a ieșit. Oricât de spectaculos a fost, manșa aceasta nu contează. Ana a trecut pe lângă mine. Păi să-mi se dea. Nu pot să cred ce mașină și-a luat Cășuneanu. Intră chiar acum în bucla mică și sunt foarte curios cum va ajunge și cum va trece de balansat. Băi, și lungă și largă pare optim, adică... Vă rog să-l urmăriți pe Tara, care este un fel de zbeu în momentul ăsta, pentru că a luat după el o bandă întreagă. A avut ghinion la aterizarea de pe Daci. Dani, la auto, te rog, că urmează momentul... Da, a predat legătura, Andreea? Culminant, atenție! Puteți să-i aplaudați, aplaudați-o pe Ana! Cred că e singura femeie pilot de astăzi cu cea mai mare mașinărie înscrisă în concurs. Aplauze pentru Ana! Răzvane, cunoști noțiunea, e prea mare? Sincer, nu. De ce, nu? Se întâmplă rar să fie prea mare ca să fie bine. S-a făcut dreptate. Sunt copiii. Hai că poate. Hai, Ana! Hai, Ana! Nu cred, gata. În aplauzele voastre, Ana a făcut balansoară! Și
și cineva de la electrice la raionul de probe, vă rog. Lucian e în traseu la clasa moto. Până acum n-a greșit. Are mari șanse să se califice între primii. Urcarea asta, Răzvane, ți se pare poate simplă, dar te-aș ruga să o faci la picior, să vezi cât de dificil este. Ultima linie dreaptă, Ana! A trecut. Ne pregătim.